Salutare tuturor, să începem un episod de Subhiter. Îmi pare rău că vorbesc așa încet, dar eu nu știu cu seara și nu vă stresește nimeni. Îmi place dacă v-am zis dacă care au notificația și mă trebuie să mai aveți și una de creștere să scăpă la lume. Și am văzut că am de episodul de creștere să mă înțeleagă, pentru că aceste episoade se bate. Hai să spun de la fel de multe, ca mai multe chiar. Și încercăm să îmi dobor scorul care este de 1000 ceva. Am mai jucat între începție. Am pus și să mai tot și calo. Wow! Ați văzut cum mai era și mai zibeam? Nu știam. Am încercat mai fi, dar nu am ieșit. Și de data asta vreau să fac o promovare lui Edi Vlog. Și dacă mai place să face Edi, acum vreau să fac o abonare lui Edi Vlog. Fiindcă el face vloguri și sunt super tare, mai face și Minecraft. E super. Și să vă abonați și să-i spuneți, să-i scrieți în comentarii, să-i dați like și să-i spuneți că eu am zis de promovare. Dar nu contează, că oricum vede. Este la mea de aici, dacă vă întrebați. Îmi pare rău pentru televizor, nu știu ce se uită, am să duc la bunica mea la ceva. Aia și de râs ia toate mâinile. Ai meu! Hai că de data asta, da. Am uitat că ar putea să fac asta. Ai, de ce? Am reușit cu ce, dar las că am. Asta mai mult. Și hai să se întâmplă dacă intri cu o placă în ceva. Dispare. Ai leu, dar ce-i cu mine? Hai să încercăm să devorăm scorul. E greu. Dacă vă întrebați ceva sau dacă mai e la capacitate să este superioara mea. Și încerc să fac frumos bani. Ok. Da, eu să fac, dar vreau să mă concentrez. Da, să fac. Vreau să nu știu totul să vină, că nu mai vreau să mă... Ia ca să mă avem și devorăm scorul. O să am după scorul meu, o să nu vă mai. Da, să vă lăsăm.
cer dacă i-am zis pe prea... Nu! Nu, eu nu mă las. Vreau să-mi dobor scorul. Nu mă las. Nu mai știu de ce, dar vreau să-mi dobor scorul. De data asta nu mai dau. De data asta nu mai dau. O să curpiți, aici sunt, vedeți voi. Aș vrea să-mi cumpăr ceva plăci. Nu le pot să-mi cumpăr. Da, 9 plăci am vrut. Nu știu ce s-a întâmplat, stați la acolo, revin imediat. Și am revenit. M-a făcut o mică problemă. Nu pot. Nu pot să-mi dobor scorul. Eu mă încerc. Dacă există multe. Nu. Acum mă plac în cantină. Cu Marian. Maria! O, bine, stai. Nu îți dau drum. Ai! Ai, îmi pare rău. M-am desconcentrat, dar cred că cam atât pentru episodul nostru de azi. Eu am Felicia și data viitoare.